Vă salut la primul meu tutorial. Astăzi vă voi arăta cum să faceți o fumigenă acasă. Vă trebuie 3 foi, o doză, eu deja am tăiat-o, și o foarfecă. Trebuie să tăiați ceva de genul. Așa. După trebuie să luați toate foile și să le faceți așa. Așa. Și acum trebuie să le băgați în doză. Până sus. Așa. Trei, 4 foi cât va ajunge în doză. I-am mai făcut o dată deja. Și dacă puteți să închideți asta, dar nu e neapărat. Și cam asta este fumigena. Acum trebuie să-i dați foc aici și va ieși fumul pe aici. Sper să vă ajute și ne vedem la următorul clip. Îmi ziceți alte idei în comentarii. Pa, pa!